Merge banda? Filmezi? Da, merge banda și filmez. Acolo hainele mele? Și ale mele. Deci au încăput în sacul meu. Nu, că l-ai făcut unul. Chiar și astea medicamente. Medicamente, pansamente. Deci acum fixez ăsta meu. Deci acum am luat pe masă, acolo sunt camerele de rezervă. A, pe masă încă nu sunt puse. Să nu uităm sculele. Culele sunt... Cadourile le dăm lui Cătă. Harta. Pantalon. Cum ai dormit? Cine, eu? Da? Încă dorm. Da? Deci tu rămâi acasă. Eu rămân acasă. Voi, cum ați dormit? Sunteți pregătite? Cred că și ele dorm. Da? Nu. Mamă, dar ce încărcate sunt. Cred că nu știu ce le așteaptă. Ca niște biciclete de talibani. De talibani. Având în vedere că mergem prin deșert. Aoleu. Doamne ajută-ne. Să ajungem bine la Constanța și înapoi. De Paști. Îmi exprim entuziasmul. Sunt așa de grele bicicletele.